Astăzi s-au tras concluziile în urma celor două zile de determinări ale compoziției de deșeuri reciclabile în teren, care au avut loc la Iași. Astfel, în urma analizei s-a constatat că rata de reciclare este peste așteptările specialiștilor, însă datele finale ale analizei vor veni zilele următoare. Prin aceste activități, specialiștii din domeniu încearcă să afle ce buget este necesar pentru a finanța costurile nete ale gestionării deșeurilor. În cele două zile pe care împreună le-am petrecut la Iași, am reușit să determinăm compoziția deșeurilor municipale din județul Iași, date care ne sunt absolut necesare pentru a stabili baza de colaborare între OIREP-uri, organizațiile care implementează răspunderea extinsă a producătorului, și ADI Iași. Așa cum am spus de fiecare dată, noi avem obligația de a finanța costurile nete ale gestionării deșeurilor de ambalaje din deșeurile municipale, și pentru a stabili exact datoria noastră financiară, trebuie să știm cât deșeu reciclabil este în deșeul municipal și totodată cât deșeu de ambalaj este în deșeu reciclabil, astfel încât pentru întreaga cantitate colectată de operatorii de salubritate delegați, noi să acoperim aceste costuri. O surpriză plăcută pentru specialiști a fost și faptul că ieșenii au răspuns pozitiv proiectului de garanție returnare. Astăzi s-a finalizat determinarea compoziției deșeurilor municipale. Am avut reprezentanți din partea Asociației OIREP Ambalaje, reprezentanți de la Federația Națională a Asociațiilor de Dezvoltare Intercomunitară și am avut și reprezentanți de la firma care gestionează sistemul de garanție returnare. Am avut 12 eșantioane colectate și din municipiul Iași și din zona periurbană a municipiului Iași și din zona rurală. Pe categorii de deșeu, deșeu rezidual, deșeu reciclabil și deșeu din sticlă. Am constatat prezența deșeului SGR și non-SGR, după cum anticipam. Încă suntem în faza de centralizare a datelor. În perioada următoare o vom finaliza și vom pune la dispoziție. De asemenea, pe lângă analiză, specialiștii promit să vină și cu soluții pentru a rezolva problema reciclării. Din această analiză, din datele pe care le-am cules și care urmează să fie interpretate, practic nu am făcut decât să dovedim ceea ce noi constatăm în practică. Ca pași următori, ne vom îndrepta către legiuitor să găsim căile prin care fluxurile noastre de deșeuri, costurile, pot să fie acoperite. La finalul raportului, specialiștii vor reveni cu datele exacte.